Regulamentul CE, numărul 561/2006 al Parlamentului European și al Consiliului. Chestionare-az.ro. Capitolul 5. Proceduri de control și sancțiuni. Articolul 16. 1. În cazul în care vehiculele nu au fost echipate cu un aparat de înregistrare în conformitate cu regulamentul CE, numărul 3821/85, se aplică alineatele 2 și 3 de la prezentul articol. A. Serviciilor regulate naționale de transport călători și B. Serviciilor regulate internaționale de transport călători, ale căror capete de traseu se găsesc la o distanță de până la 50 de kilometri în linie dreaptă de la frontiera dintre două state membre și al căror traseu nu depășește 100 de kilometri. 2. Întreprinderea de transport stabilește un de serviciu care indică pentru fiecare conducător auto numele, locul de muncă de bază al acestuia și orarul fixat în prealabil pentru diferitele perioade de conducere, celelalte activități, pauzele și perioadele de disponibilitate. Fiecare conducător auto angajat într-un serviciu prevăzut la alineatul 1 poartă asupra sa un extras din tabelul de serviciu și o copie a orarului de serviciu. 3. Tabelul de serviciu A. Conține toate informațiile indicate la alineatul 2 pentru o perioadă precedentă de cel puțin 28 de zile. Aceste informații sunt actualizate la intervale periodice a căror durată nu depășește o lună. B. Este semnat de către conducătorul întreprinderii de transport sau de o persoană autorizată să-l reprezinte. C. Este păstrat de întreprinderea de transport timp de un an de la data expirării perioadei acoperite. Întreprinderea de transport dă un extras din tabel conducătorilor auto interesați la cererea acestora și D. Este prezentat și înmânat unui agent de control împuternicit care îl solicită. Articolul 17. 1. Comisiei îi sunt comunicate de către statele membre, printr-un formular tip stabilit de decizia 93/173 CEE. 12. Informațiile necesare pentru a-i permite să elaboreze din 2 în 2 ani un raport cu privire la aplicarea prezentului regulament și a regulamentului CEE. Numărul 3821/85 și cu privire la evoluția situației în domeniile respective. 2. Aceste informații trebuie să parvină Comisiei până la data de 30 septembrie din anul următor expirării perioadei de 2 ani la care se referă raportul. 3. Raportul informează de asemenea cu privire derogărilor prevăzute la articolul 13. 4. Comisia transmite raportul Parlamentului European și Consiliului în termen de 13 luni de la expirarea perioadei de 2 ani la care se referă raportul. Articolul 18. Statele membre adoptă măsurile necesare pentru aplicarea prezentului regulament. Articolul 19. 1. Statele membre stabilesc normele referitoare la sancțiunile pentru încălcarea prezentului regulament și a regulamentului CE numărul 3821/85 și au toate măsurile necesare pentru a se asigura de aplicarea acestora. Aceste sancțiuni trebuie să fie efective, proporționale, disuasive și nediscriminatorii. Nici o încălcare a prezentului regulament sau a regulamentului CE numărul 3821/85 nu atrage mai mult de o procedură. Comisiei îi sunt comunicate de către statele membre aceste măsuri, precum și regimul de sancțiuni până la data prevăzută la articolul 29 paragraful al 2-lea. Comisia informează statele membre în consecință. 2. Orice stat membru permite autorităților competente să aplice o sancțiune unei întreprinderi și sau unui conducător auto pentru o încălcare a prezentului regulament constatată pe teritoriul său și care nu a fost deja sancționată, chiar dacă acea încălcare a fost comisă pe teritoriul unui alt stat membru sau al unei țări terțe. În mod excepțional, atunci când se constată o încălcare care nu a fost comisă pe teritoriul statului membru respectiv și care a fost comisă de o întreprindere stabilită sau de un conducător auto al cărui loc de muncă se află într-un alt stat membru sau țară terță.
Un stat membru poate, până la 1/9, în loc să impună o sancțiune, să notifice faptele constitutive ale încălcării autorității competente a statului membru sau a țării terțe, în care este stabilită întreprinderea sau în care își are conducătorul auto locul de muncă. 3. Atunci când un stat membru deschide o procedură sau aplică o sancțiune pentru o anumită încălcare, el îi furnizează conducătorului auto dovada scrisă corespunzătoare. 4. Statele membre se asigură că un sistem de sancțiuni proporționat, care poate include sancțiuni financiare, este aplicat în caz de încălcare a prezentului regulament sau a regulamentului, CE numărul 3821/85 de către întreprinderi sau expeditori asociați, exportatori, operatori din turism, furnizori principali de transport, subcontractanți și agenții care utilizează conducători auto care le sunt asociați. Articolul 20. 1. Auto păstrează dovezile furnizate de către un stat membru cu privire la o sancțiune sau la deschiderea unei proceduri până în momentul în care aceeași încălcare a prezentului regulament nu poate să mai atragă o a doua procedură sau o a doua sancțiune în conformitate cu prezentul regulament. 2. Conducătorul auto prezintă dovada prevăzută la alineatul 1 la cerere. 3. Un conducător auto care lucrează pentru mai multe întreprinderi de transport sau care este la dispoziția mai multor întreprinderi de transport prezintă informații suficiente fiecăreia dintre aceste întreprinderi pentru a se conforma capitolului 2. Articolul 21. Pentru a rezolva cazurile în care un stat membru consideră că s-a comis o încălcare a prezentului regulament, care este în mod evident de natură să compromită siguranța rutieră, acesta poate împuternici autoritatea competentă să procedeze la imobilizarea vehiculului respectiv cauza încălcării. Statele membre îl pot obliga pe conducătorul auto să ia o perioadă zilnică de repaus. De asemenea, după caz, statele membre pot să procedeze la retragerea, suspendarea și aplicarea de restricții în ceea ce privește licența întreprinderii în cazul în care întreprinderea în cauză este stabilită în statul membru respectiv, sau să procedeze la retragerea, suspendarea și aplicarea de restricții în ceea ce privește permisul de conducere al conducătorului auto. Comisia elaborează în conformitate cu procedura de la articolul 24 alineatul 2 orientări cu scopul de a promova aplicarea armonizată a dispozițiilor prezentului articol. Articolul 22. 1. Statele membre își acordă reciproc asistență în vederea aplicării prezentului regulament și a verificării respectării acestuia. 2. Autoritățile competente din statele că periodic toate informațiile disponibile privind a. Încălcările normelor din capitolul 2 comise de către persoanele nerezidente și orice sancțiuni aplicate pentru astfel de încălcări. b. Sancțiunile aplicate de către un stat membru rezidenților săi pentru astfel de încălcări comise în alte state membre. 3. Fiecare stat membru trimite periodic Comisiei informațiile relevante cu privire la interpretarea și aplicarea la nivel național a dispozițiilor prezentului regulament, iar Comisia le trimite celorlalte state membre în format electronic. 4. Comisia facilitează dialogul între statele membre cu privire la interpretarea și aplicarea la nivel național a prezentului regulament prin intermediul comitetului prevăzut la articolul 24 alineatul 1. Articolul 23. Comunitatea inițiază cu țările terțe negocieri care s-ar dovedi pentru aplicarea prezentului regulament. Articolul 24. 1. Comisia este asistată de un comitet înființat în temeiul articolului 18 alineatul 1 din regulamentul CE numărul 3821/85. 2. În cazul în care se face trimitere la prezentul alineat, se aplică articolele 3 și 7 din decizia 1999/468 CE în conformitate cu dispozițiile articolului 8 din această decizie. 3. Comisia își stabilește regulamentul de procedură. Articolul 25. 1. La cererea unui stat membru sau din proprie inițiativă, Comisia a.
Examinează cazurile în care apar diferențe în aplicarea și verificarea respectării dispozițiilor prezentului regulament, în special în ceea ce privește durata de conducere, perioadele de repaus. B. Clarifică dispozițiile prezentului regulament pentru a promova o abordare comună. 2. În cazurile speciale prevăzute la alineatul 1, Comisia adoptă o decizie privind abordarea recomandată în conformitate cu procedura menționată la articolul 24 alineatul 2. Comisia comunică decizia sa Parlamentului European, Consiliului și statelor membre. Dacă ți-am fost de ajutor cu acest conținut, te rugăm să te abonezi la canalul nostru de YouTube Chestionare-AZ.